Salut, salut, azi ne jucăm Free Fire. Vreau să vă arăt cum joc eu Free Fire. Și mă urez să jucați ceva așa cum joc și eu. Așa. Intrăm și după aia să vedeți. Faină armă. Și după când termin meciul, îl invit pe Gabi la joc. Suntem 1v1, cine mai bun? O sau el? Am intrat și să vedeți. Deci, fai. Fai ce aici îți dau. Să-l vezi pe ăla. Am câștigat. Dacă vreți să jucați cu mine, mă am fulgerător 12. Așa. Să ne facem un de la parcurs. În descriere vreți să jucați cu mine, acolo găsiți. Pe chat, fiecare. De mă bag în seamă asta dacă era ceva. Stați. Vedor. Vreau să ajung la 100 de urmăritori. Oare putem să facem asta doar cu ajutorul vostru? Mă ajută foarte mult o inimioară sau un like și o abonare. Asta mă ajută pe mine cel mai mult. Am încredere mult videoclipuri. Tot asta mă ajută. Asta la mulți voi, mult la ceilalți. Vă pup și ne vedem data viitoare.